asta văd că s-a adăugat un event nou. N-am mai intrat de foarte mult timp pe acest joc. Beast Token? Ce? Ce? Nu te cred. Nu e ceva nou care putem să cumpărăm un emote. Nu! Se pare că norocul de ziua mea de ieri s-a dus. Da, nu știu unde intrai. Ce? Da, rip, telefon. Ce? Gata. Misiune avem una făcută. Urez la mulți ani la toți care v-a fost e ziua. Mi-a fost și mie. Și eu mai am una pe 19. Da. Deci 2 sărbători în o săptămână. În 5 zile. Am dat un event la Totul este posibil. Așa se traduce în română. Nu uitați să dați voi un like și subscribe dacă vreți să continuăm. Aștept 3 secunde. 1, 2, 3 și like! Bă, dar durează să-mi găsească și mie o mapă. Shark Mode Triangle. Haideți să jucăm. Nu m-am jucat de multe ori pe Shark Mode Triangle, dar... Aoleu! De ce trebuie să sar? De ce trebuie să sar? Nu puteam să stau liniștit. Aoleu! Icy Hague, ceva mai de Doamne ajută. Dau și o puțin mai mare. L-aveam la 0. Nu știam să fac schema. Calificare în prima rundă. Calificare. Revenim cu următoarea rundă. Am revenit cu runda a doua. Foarte mult până să mă bage. M-aș putea, cred că o jumătate de minut. Am să nu pierd 30 de secunde din video, pentru că sunt importante 30 de secunde. Deci eu de obicei când mă uitam, apărea la final așa o scenă de final. Nu mă uitam, treceam direct de următorul episod. Când nu mai am voie să stau decât să mă uit la un video, stau și acolo. Că de ce nu? Măcar 3 secunde. 7 din 8. Bam. Bine calificați în runda a 3-a. Revenim cu runda și următoarea runda și finala Tile Fall. Bine că nu am nicio specială ceva, că dacă aveam specială sau mitică, îți dai seama că era bun.
n-avea nicio șansă dacă nu mă riscam o la alegere, pentru că și dacă nu era bună, papa. Avem 124 de coroane, bine. Haideți să luăm și Beastbox. Paolo, reclamă la Oli. Pe Beastbox. Nu e bine absolut deloc. Doar un Beast Token. Este doar un Beast Token. Haide să dăm, că poate ne pică și nouă un Beast Token. Să dăm și noi la roată. 15 secunde, revenim cu roata. Au mai rămas 2 secunde. Haideți să dăm cu roata. Poate ne pică și nouă un Beast Token. Să sperăm. Dar n-are nicio șansă la șansa aia de 4%. Da, ce am spus. Să mai dăm și la Beastwill, deși nu mai merită, pentru că skinurile ăștia au rămas vechi. 4 de legendar. Nu am înlocat decât un singur skin. Atât. 6 de mai mult. Duplicate Bank. Skip. Aulu, mai avem o rotire. Beastwill. O singură rotire mai avem. Oh, la Mr. Beast legendar. Mamă, deci ce-aș vrea să dau și la roata asta. Și văd. 26 de lei, 4 Beast Token. Respect. Și n-avem Mr. Lauri. Mr. Lauri, dacă te uiți, o să-ți dau accept. Și dacă o să fii activ când o să fiu și eu, voi face un video cu tine. Gata. Mr. Lauri. Bă, da... Oare cine e? La asta nu m-am gândit. Poate o fi un... Iute-l! Mr. Lauri a apărut pe video. Haide să dăm un 1v1. Haide să-i dăm invite. Oh, unde a dispărut? Băi, Mr. Lauri. Mamă, în sfârșit, Mr. Lauri. De ce îmi apare că nu ești online? Oare o fi abonat? Cine știe, poate da, poate nu. Haideți să continuăm. Logdash Endless. Am fost Lauri, să văd ce poți. Lauri. Eu am să las să câștige pe Mr. Lauri. Să nu moară până acum. În 20, când vrea să las. Haide, Mr. Lauri. Bravo, Mr. Lauri. Ce v-am spus, dar era să se ducă și de-aia. X. Hai să mai dăm un meci. Nu mai putem. Haide, Mr. Lauri. Mr. Lauri. Gata.
Oare, deci ce a fost numele Mister Lauri? Și are un curcan, mi se pare. Foarte frumos. Eu nu mai joc cu el pentru că nu prea mai e la modă. Curcanul. Mamă, curcanul care era 5 gemuri. 5 sau un gem. A fost un curcan. Un gem. Da, un gem, dacă nu știați. Și jucăm 1v1. 1v1 Mister Lauri. Haide, Mister! Până din 2024, aproape. Asta va fi. Ce să zic de Mister Lauri? Nu. Să sperăm că nu o să se sperie Mister Lauri. Cred că văzut că e all maps. Sperăm că e totul bine. De ce se vede întunecat? Gata, am saltat pe Mister Lauri. Mister Lauri, dacă tu ești abonat al meu, să scrii în comentariul la acest video dacă ești abonat. Dacă să scrieți în comentarii dacă sunteți abonați, pentru că veți primi o minioară de la mine. Numai la comentarii. Mister Lauri. Haide. Haide, Mister Lauri. Lauri. M-am calificat! Rupeți like-ul dacă vreți să mai filmăm cu Mister Lauri. Dacă nu o să mai filmăm, o să-mi șterg canalul de YouTube. Glumeam, nu o să fac asta. Iar reclamă la OLX. Da, turnee clasice. Mai e ceva. Mister Lauri. Ne invitați Mister Lauri. Nu, haideți să-i facem o surpriză și să fie 32 de oameni. Prank. Și 3 runde.
Da. Haide, Mr. Lauri. Mr. Lauri. Haide, intră în party. Intră, Mr. Lauri. Da, Mr. Lauri, văd că nu mai intrați. Și aici oprim și noi episodul de azi. Hai că nu-l oprim. Hai că a intrat după meciul acesta, îl oprim. Dacă e abonat Mr. Lauri, cred că o să fie fericit că o să apară pe YouTube. Space Drop! Sunt 32 de oameni. Aoleu! Când o fi văzut Mr. Lauri. Aoleu! Ora 12. E ora 12. Mr. Lauri nu pică! Nu pică Mr. Lauri! Bă, dar ce aia are Mr. Lauri? N-am văzut. Lava. Da. Eu n-am apucat pe ea pentru că îmi tăia de aia. Nu. Foarte mult. El are banana. Cred că n-are banana. Eu și o să dau banana. Perfect. Eu să o dau. Ce? Da, bine, Mr. Lauri, ai câștigat. Aici închidem în acest episod. Ne auzim data viitoare. Pa, pa!